Ok, bun, ce sunt ce mi faceți? Eu sunt Edi și bine v-am regăsit la un episod de Crăciun. Vă gândiți ce se aude? Asta am descoperit și eu. Asta. M-am găsit un grăbradă biculețe. Da! Și uitați brăduță. Și acesta este calculatorul meu. Un tor al casei. Facem de Crăciun special. Aici bucătăria. Cred că nu s-a văzut nimic. Aici camera. Încă un brăduț. Aici am o cameră care dorme cu bunica. Acolo nu mă duc. Tot de o cameră și o baie. Și aici stau eu cel mai mult în sufragere la calculator și la telefon. Și telefonul meu pot să filmez, vreau să vi-l arăt. Asta e turul casei mele. Ciao! Bye bye!